La sfârșitul anilor 1930, Einstein a aflat că germanii construiesc arme atomice. Nu i-a plăcut ideea ca naziștii să dețină bombe atomice, așa că i-a scris o scrisoare președintelui de atunci al Statelor Unite ale Americii, Franklin Roosevelt, îndemnându-l să efectueze cercetări nucleare în Statele Unite. Aceste cercetări, alături de altele, care includeau chiar teleportarea, sunt cunoscute sub numele de proiectul Manhattan. Einstein însuși nu a participat niciodată la proiectul Manhattan, dar după ce a asistat la bombardamentele de la Hiroshima și Nagasaki, și-a exprimat profundă îngrijorare cu privire la aceste arme. La scurt timp după ce Hitler a venit la putere în Germania, auzind despre simpatia fizicianului, i-a pus gând rău, motivând cercetările lui drept fizică evreiască. Apartamentul lui Einstein din Berlin a fost perchiziționat de 2 ori de naziști, dar din fericire Einstein nu era acasă. O revistă nazistă a tipărit de asemenea lista dușmanilor de stat în care Einstein era trecut ca fiind încă nespânzurat. Naziștii au recrutat alți fizicieni, inclusiv laureații premiului Nobel Philip Leonard și Johannes Stark, pentru a-l denunța pe Einstein. A apărut chiar și o carte numită 100 de autori împotriva lui Einstein, care a fost publicată în 1931. De asemenea, au oferit o recompensă de $5.000 pe capul lui Einstein, dar acesta nu a fost prins, reușind să fugă în Statele Unite în decembrie 1932.